Bună seara, stimați telespectatori! Tot auzim despre digitalizare. Cum stă România, unde stă, avem și un minister al digitalizării, toată lumea folosește telefonul sau laptopul, dar este cumva un termen ce nu e foarte clar sau nu ne spune mai nimeni dacă noi suntem mai buni decât nemții sau mai răi decât americanii sau peste vecinii bulgari. Și m-am gândit în seara asta să o invit în platou pe Anca Dobrescu, specialist în marketing online, pe care să o întreb. Cum suntem, cum am evoluat, ce perspective avem și ce înseamnă digitalizarea și marketing online în viața de zi cu zi a românilor, a noastră, cetățenilor. Bună seara, Anca, bine ai venit! Bună seara, Vincențiu! Bine te-am regăsit! Eu sunt prieten cu Anca de vreo 20 de ani. Exact. Dar în continuare suntem amândoi foarte tineri. Pentru că mi-ai ridicat deja mingea la fileu și oarecum în momentul de față suntem deja după 2 ani după o pandemie care a schimbat complet lumea în care trăim și mai ales tot ceea ce se întâmplă din punct de vedere online s-a schimbat semnificativ. Cred că ar fi bine puțin să o luăm în urmă, pentru că practic ce a făcut pandemia a fost să schimbe și să oarecum să consolideze noi comportamente de consum. Un studiu amplu, realizat, de exemplu, pe respondenți din peste 10 țări din întreaga lume, a descoperit faptul că noi petrecem, în 2021 de fapt, petrecea mai mult timp pe dispozitivele mobile, adică cu vreo 30% mai mult față de 2019. De asemenea, în medie, oamenii la nivel mondial petrec aproximativ 4,8 ore pe telefoanele mobile, iar această valoare este foarte diferită de la o țară la alta, în sensul că, de exemplu, în țările asiatice sau în Brazilia, timpul petrecut pe dispozitivele mobile este mult mai mare. Iar în America, oamenii petrec în medie 4,1 ore pe dispozitivele mobile și vreo 3,1 ore la televizor, uitându-se la televizor. Așadar, este o discrepanță destul de mare între... Întrebare. Da. 4,1 plus 3 sunt 7. Oamenii petrec și din timpul de muncă mult timp sau muncesc 10-11 ore sau cât muncește fiecare american, că nu-i treaba mea asta, după care își caută satisfacția în aplicațiile online. S-a făcut și studiul ăsta? Aproximativ 7, ca să-ți răspund exact la întrebare, 7 din 10 minute petrecute pe dispozitivul mobil sunt pe social media, sunt fie pe platforme de streaming, adică filme sau muzică, sau jocuri online. De aici fiecare poate să tragă concluziile cine stă și cum își petrece fiecare timpul. Repet, însă, este o discrepanță destul de mare între regiuni și fiecare popor și fiecare, să spunem, oarecum fiecare regiune are propriile caracteristici. Adică ceea ce se aplică peste ocean nu se aplică neapărat și în România. Dar și la noi valorile sunt destul de mari. În studiul acesta sunt luați doar cei care folosesc, nu? Da, bineînțeles. Este vorba despre lumea cu acces la dispozitive mobile și cu acces la internet. Pentru că mai există o mică parte din lume în care, într-adevăr, aceste lucruri sunt oarecum privite ca un lux și nu ca un drept. Eu sunt un conservator de felul meu. Prefer să citesc cartea pe hârtie, dacă mă duc la cumpărături să mulțumesc sau nu vânzătoarei. Mă încântă mult mai tare o recepționeră într-un hotel decât o rezervare prin diverse metode online și o cartelă găsită într-o poștă la care știu codul. Totuși, în același timp, eu nu mă mai duc nici la hotel și eventual nici la restaurant sau și când îmi caut o carte, nu mă mai duc să caut ce scrie pe coperta ei și mă uit din ce spun diversi scriitori sau prieteni care știu că sunt buni cititori despre ea. Se mai poate vorbi acum de conservator care refuză online-ul? Sau este doar așa un sofism? Nu putem trăi doar în online.
Și asta o spun ca un om care, într-adevăr, și-a dedicat foarte mare parte din viață marketingului digital. Și nu se poate trăi în online. Există anumite, să spunem, sectoare de activitate care absolut niciodată nu vor fi înlocuite. Tot timpul vom avea nevoie să ieșim în oraș la restaurant, tot timpul vom avea nevoie să mergem să ne tundem, să mergem de asemenea, poate să facem și comerțul acela tradițional, care are propria, vine cu propria experiență, pe care deocamdată online nu a reușit să o egaleze. În sensul că una este când mergi la un magazin, de exemplu, și probezi anumite haine sau vezi alimentele, miroși, de exemplu, o pâine proaspăt scoasă din cuptor, și alta este același lucru care se, oarecum aceeași experiență în online, oarecum se mai pierde, dar... Repet, ceea ce s-a schimbat complet este orizontul de decizie. În sensul că oamenii, așa cum ai spus tu, inclusiv cei conservatori, își fac oarecum cercetarea în mediul online. 75% dintre consumatori, în momentul de față, citesc despre un produs sau un serviciu înainte de a-l achiziționa. Mai mult decât atât, 97% dintre utilizatori, inclusiv utilizatorii români, citesc recenziile. Exact, ce spun ceilalți? Pentru că în România există o istorie foarte tristă, pentru că am fost o țară în curs de dezvoltare și piața a fost invadată de produse de proastă calitate, iar prețul nu reflecta neapărat realitatea. Așadar, consumatorii și recenziile consumatorilor acționează cumva ca un soi de protecție. Să știi proprie. Că aici te pot contrazice puțin apropo de zona de mâncare. Mulți dintre noi, nefiind educați să mâncăm bine, te poți trezi că găsești pe aplicațiile de restaurante bune niște super recomandări și când mergi acolo vezi că de fapt mâncarea este destul de slabă, dar influencerița X, care nu știu câți bani a primit să facă o tăguire, a pus-o și a urcat-o în top și, de fapt, mâncarea este slăbuță. Poți să-ți iei țeapă și exact. Cu recenzia de pe online. Așa este, pentru că nu toate recenziile sunt reale. Adică sunt foarte multe recenzii care sunt cumpărate, sunt foarte multe recenzii oarecum influențate de anumite bartere și așa mai departe. Dar, în principiu, orice consumator poate să se uite peste acele recenzii și poate să-și dea seama dacă unele sunt corecte sau nu. Pentru că, până la urmă, nu există niciun business adevărat care să nu aibă măcar un client nemulțumit. Dacă nu există niciun client nemulțumit, ceva este cineva puțin, filtrează acolo. Ceva filtrează, se întâmplă ceva din acest punct de vedere. Dar ca să revin la ceea ce mi-ai spus tu, sunt foarte mulți consumatori și chiar am publicat concluziile unui alt studiu în urmă cu ceva timp despre noile tipuri de consumatori care s-au cristalizat în urma pandemiei și unii dintre aceștia și practic cei mai interesanți din punct de vedere financiar pentru branduri sunt consumatorii activiști. Acei consumatori care fac parte din generațiile peste 40 de ani, peste 50, deci baby boomers, generația X, chiar și o parte din milenial, iar aceștia, de exemplu, se uită cu foarte mare atenție la tot ceea ce înseamnă zona online, dar preferă afacerile locale, produsele organice, produsele de calitate, produsele bio, cele artizanale și așa mai departe. Și preferă oarecum, să spunem, comerțul tradițional. Dar aceștia reprezintă doar 50% din nivelul consumatorilor de exemplu, față de cei influențați sau față de cei copleșiți, care sunt majoritatea. În comerțul tradițional, dacă te duci la magazin și îți cumperi o conservă care nu este bună, te întorci, te ceri puțin cu vânzătoarea și ți-o dă înapoi. Online nu te poate proteja de vânzarea unor produse neconforme și recuperarea banilor pierduți? Da, bineînțeles că te poate proteja. Cu o notă de subsol, site-urile pe care faci achiziția trebuie oarecum să fie reale și legale, da? Să funcționeze în legalitate, pentru că există anumite reglementări care se aplică inclusiv comerțului online.
Termenul oricum de retur al produselor este de 14 zile. Foarte mulți comercianți am văzut mai nou că merg și extind oarecum perioada asta către 30 de zile, ceea ce este foarte bine, pentru că până la urmă oamenii își doresc și consumatorii își doresc cumpărături fără riscuri. Și contrar prejudecăților, foarte puțin returnează produsele. Mulți rămân cu ele, chiar dacă probabil nu le sunt neapărat utile sau nu sunt ceea ce au așteptat. Dar acest instrument de marketing până la urmă, returul extins, poate să ajute foarte mult o afacere să crească din punct de vedere vânzări. O altă întrebare. În zona site-urilor care ajută vânzătorul cumva casnic de profesionist să vândă, acolo ai vreo protecție? Am cazul nepotului meu care și-a cumpărat o pușcă cu aer comprimat, de asta legală, uh-huh. Și în descriere era una dintre cele minunate și a ajuns o pușcă mai chinezească, mai necompetitivă, pe care a dat niște bani destul de mulți, bucurându-se că poate cumpăra de ocazie și a rămas cu ea. Depinde foarte mult de termenii și condițiile celui care a pus la dispoziție platforma respectivă, că bănuiesc că au luat-o de pe un site de anunțuri, din câte înțeleg, da? Ok. Contează foarte mult termenii și condițiile și ceea ce face practic platforma respectivă pentru a-și proteja consumatorii. Pentru că, marketplace-urile sunt ideale pentru micii producători, sunt ideale pentru cei persoane fizice care au obiecte pentru vânzare, dar implică și niște obligații. Și depinde foarte mult de termenii și condițiile pe care le are fiecare platformă în parte. Oarecum este și ca și la orice magazin de altfel tradițional. Până la urmă intră oarecum responsabilitatea consumatorului să citească foarte bine termenii și condițiile și să citească foarte bine tot ce se poate din punct de vedere informații, ca să se pună la adăpost de potențialele pierderi, pentru că nu vine nimeni să te protejeze 100%. Nu există așa ceva, cel puțin deocamdată. Am avut pandemie, încă mai avem cumva urmările ei. Clar că au crescut mult vânzările online, dar sectoarele profesionale. Oamenii aceia care erau înainte implicați într-o vânzare directă, într-o relație fizică, palpabilă cu clientul, ce s-a întâmplat cu ele? Clar că au scăzut. S-au găsit reconvertiri, s-au transformat din vânzători în curieri sau ceva de genul ăsta, pentru că, în mod normal, oamenii trebuie să trăiască cumva. Da, pandemia, oarecum cel mai urât impact al pandemiei a fost faptul că foarte mulți din domenii precum domeniul ospitalității, dar și din domeniul și din alte domenii au resimțit din punct de vedere al carierei niște efecte foarte, foarte urâte, în sensul că și-au pierdut locul de muncă, s-au intrat în șomaj tehnic, dar ca să ne lămurim de la bun început. Pandemia nu a ucis și nu are cum să ucidă nicio afacere care funcționează și care merge bine. Nu are cum, pentru că a reușit și oarecum a distrus doar afacerile care nu știu să țină pasul cu timpul, care nu știu să se adapteze și care oricum aveau probleme înainte. Din punct de vedere al consumatorilor și al angajaților obișnuiți, s-a produs totuși o reconversie profesională, în sensul că imediat după ce a început pandemia, cererea pentru livratori din orașele mari a fost foarte mare. Iar un livrator, de exemplu, poate să câștige din punct de vedere financiar mult mai mult față de o persoană în care lucra 8 ore la un magazin, vânzând anumite produse, deci salariul clar este mai mare, plus bonusul de performanță și așa mai departe, iar cel mai mare avantaj este practic flexibilitatea, pentru că fiecare își putea face programul în funcție de cum dorea și cum dorește. În continuare, există foarte multe joburi care apar și joburi noi.
pe care oricine până la urmă poate să le, să le pentru care oricine poate să aplice până la urmă. Dar este foarte important să ne uităm la fiecare nivel, pentru că sunt într-adevăr persoane care au, să spunem, peste 50 de ani, peste 60 de ani și care nu au abilități digitale, care nu știu să folosească computerul. Iar pentru acele persoane, statul ar trebui să pună la dispoziție oarecum niște cursuri de specializare și de supra-specializare. Pentru tineri, pandemia și pentru cei care erau și angajați la birou, pandemia oarecum a adus un lucru benefic, în sensul că a adus munca de acasă, munca hibrid, și foarte mulți nu au mai petrecut mult timp în trafic, nu mai pierdeau timpul la birou și chiar au fost mai productivi, iar companiile și-au dat seama imediat de acest lucru și au în continuare păstrează acest gen de muncă de tip hibrid, chiar dacă restricțiile s-au ridicat. Companiile sunt bucuroase, dar sunt deja studii făcute apropo de ce înseamnă munca de acasă pe obezitate, pe problemele de spate, că nu mai pleci și nu te mai miști, nu mai mergi până la metrou, care pentru unii puteau să însemne alea 30 de minute sau 45, care erau singurele de mișcare într-o zi. Sunt deja studiate aceste efecte sau se mai așteaptă să mai se ajungă pe la cuțit vreo câteva mii de probleme de spate? Probleme de spate, da. Nu sunt studii făcute și oricum oarecum iese din area mea de specializare. Am însă câțiva clienți care au clinici medicale și într-adevăr obezitatea a crescut, pentru că cererea pentru tratamente corporale este în creștere. Până la urmă, fiecare trebuie să aibă grijă de sine. Iar iarăși ce a mai adus bun pandemia oarecum a adus și o orientare către sine. În America s-a întâmplat să existe acel Great Resignation, o numeau ei, acea marea demisioneală sau marea demisionare. Pentru că foarte mulți și-au dat seama că sunt în joburi care nu le aduc satisfacție și-au dat seama că trebuie oarecum să-și regăsească echilibrul acela dintre viața personală și profesională, și tot ceea ce înseamnă zona asta de well-being, de sănătate, a crescut și a înflorit în ultimii ani. Adică există foarte multe tutoriale pe internet despre ce să faci ca să începi să ai un stil de viață mai sănătos și așa mai departe. Tot timpul vor exista acuzatori și tot timpul vor exista și persoane care vor scuza sau vor găsi scuze pentru propriul stil de viață. Dar aici fiecare poate să decidă pentru sine. Iar pandemia, în general, pentru consumatori a reprezentat o traumă. Oricum am vrea să o mascăm sau să o... Este și a fost o traumă puternică. Și în urma acestea va trebui, probabil, vom avea nevoie de câțiva ani să ne punem pe picioare și să vedem din nou viața în culori mai roz, deși ultimele evenimente nu ne ajută foarte mult. Da, pandemie, război, inflație, în același timp trebuie să trăim. Spune-mi, te rog, am făcut cadrul general. România, în acest moment, la nivel de Uniunea Europeană, comerțul online, această industrie, unde e? România este dată de exemplu ca fiind fruntașă în ceea ce privește comerțul online. În general, ca să... Fruntașă din punct de vedere al creșterii. Da. Dar aici este un mare paradox. Suntem ca și acea creștere a Chinei, care și-a dublat în 10 ani PIB-ul, dar și l-a dublat de la foarte puțin la puțin mai exact. Mult, sau într-o creștere comparativă cu... Da, hai să vorbim exact pe cifre. Comerțul online la nivelul Uniunii Europene a fost undeva la 718-720 de miliarde de euro. În România, în 2021, comerțul online a atins cifra de 6,2 milioane. În 2020, miliarde, 6,2 miliarde de euro. În 2022 este prognozată o creștere de aproximativ 50%, adică undeva se va ajunge undeva la 6,5-6,8 miliarde de euro.
Cu toate acestea, dacă ne uităm în urmă, în anul 2015, doar 20% dintre utilizatorii online de internet din România făceau comenzi online. În 2020, 45% dintre internauți făceau achiziții online, iar comparativ cu media Uniunii Europene de 72%, suntem încă foarte mai jos. E mult, foarte jos. Iar în 2015 eram atât de bine încât inclusiv bulgarii și ciprioții stăteau mai bine din punct de vedere al comerțului online. Deci, oarecum, cea mai mare creștere a avut loc între anii 2015 și 2020, iar saltul semnificativ s-a produs într-adevăr în pandemie. Cu toate acestea, creșterea a fost exponențială pentru că, așa cum ai identificat și tu, am pornit de foarte jos. Și în continuare este foarte mult loc de creștere, pentru că la nivel anual, raportat la populația României, noi avem un nivel al cumpărăturilor online de aproximativ 300, 310, 320 de euro pe an. Ceea ce este foarte puțin dacă ne uităm la nivelul altor țări unde media este peste 2000-3000 de euro. 2000-3000 de euro. Deci încă, da. Și dacă ne comparăm diferența de venituri, tot mai avem foarte mult de triplat, chiar ca să putem să ne apropiem de 10 media. Exact. Și din acest motiv și piața de marketing digital a explodat odată în acești ultimi 5 ani de zile. Ai cumva niște cifre apropo de cam câți specialiști ca și tine în marketing online să vorbim în România? Sunt foarte mulți și apar. Aveți o breazlă voastră încă formată, o asociație, ceva? Există foarte multe asociații, există asociații care se oarecum se sprijină și își oferă premii unii altora. Nu este neapărat ceva, să zicem, o autoritate supremă, dacă asta mă întrebi. Însă sunt exemplu, știu că domnișoarele, doamnele care fac video chat au un congres undeva pe la mare, prin mai, și vorbesc despre noile tehnici. Voi aveți așa ceva? Cei sunt care încercați multe. Să vindeți online? Da, sunt mult mai. Sunt foarte multe conferințe pe diverse teme, dar marketingul digital este foarte vast, pentru că în permanență apar specializări noi. Dacă în urmă cu câțiva ani era suficient să ai un site și dacă aveai și o pagină de Facebook și postai, ajungeai imediat la toți consumatorii pe care ți-i doreai tu și comenzile veneau mult mai repede, în momentul de față este estimat că la nivel mondial apar 3 site-uri noi pe secundă. Deci îți dai seama că este o cerere foarte mare pentru promovare, atât pentru brandurile noi, pentru noi veniți, cât și pentru brandurile consacrate, care au nevoie de ajutor pentru a-și consolida poziția. De aceea, nu este suficient să faci doar marketing digital. Există supra-specializări pe social media și chiar și pe platforme din social media, pe Google Ads, pe SEO, pe marketing de conținut, pe optimizarea conversiilor și așa mai departe. Adică plaja este atât de largă încât sunt foarte mulți noi apăruți în marketing. Bineînțeles că în orice domeniu, nu toată lumea livrează și ceea ce promite. Adică există și aici o... Cum poți să faci diferența tu ca și om care vrei să intri pe această piață între specialistul care chiar te poate ajuta sau acela care spune dă-mi și mie 90 de euro sau 180 că-ți fac un site și tu îl găsești mai ieftin decât cel care s-a făcut cu 500 și te bucur că îl poți face la o treime din preț, după care te trezești fie că nu merge, fie că nu are toate câmpurile potrivite, fie că ți-a plagiat vreo poză pe care n-a plătit ea $5 și te trezești că ți se închide când îi dai drumul pe piață. Care ar fi lucrul la care să fii atent un întreprinzător ce vrea să intre și în zona de marketing online? Sunt câteva reguli care oarecum țin... ușurează tot acest demers, pentru că este foarte greu, mai ales dacă nu te pricepi. Este foarte greu să-ți dai seama ce anume funcționează și ce nu. Dar, din punct de vedere, partea cea mai frumoasă a ceea ce înseamnă revoluția digitală este că totul se măsoară și totul se întâmplă în mod real.
Dar, ca să revenim la pașii pe care un antreprenor ar trebui să-i facă, ar fi următorii. Unul, în primul rând, ar trebui să ceară minimum trei oferte, de la diversi prestatori de servicii, indiferent de ceea ce are nevoie. Și dacă are nevoie să-și construiască un site, și dacă are nevoie să se ocupe de zona de marketing. Deci trebuie să ceară minimum trei oferte. De asemenea, trebuie să vadă modul în care se fac acele oferte, pentru că dacă un specialist în marketing sau o agenție nu este interesat de ceea ce oferi tu, nu este interesată să spună câteva întrebări despre produsele și serviciile pe care le oferi, cum ar putea să creeze un site sau să facă o promovare care să și funcționeze? Încă nu se poate acest lucru. De asemenea, la preț trebuie foarte mare avut atenție la ceea ce se întâmplă, ce cuprinde fiecare paragraf și fiecare rând din ofertă în parte. Pentru că claritatea, da, și onestitatea sunt păsărare și un articol de blog poate să aibă 200, 500, 2000 de cuvinte. Un site poate să aibă foarte mai multe sau mai puține, de exemplu, mai multe sau mai puține caracteristici. Poate să fie indexat. Ce înseamnă indexare SEO? Ce înseamnă, de exemplu, în social media? Ce înseamnă postări? Câte postări pe lună voi avea? Câte postări voi avea pe săptămână? De unde îmi vor fi luate imaginile care apar sau vizualele care apar în postările respective? Cine va face textele? Va fi nevoie să intervenim și noi ca și companie sau le faceți doar voi? Deci sunt foarte, foarte multe lucruri pe care trebuie să le ia în considerare. Iar aș mai avea de adăugat faptul că orice specialist care se respecte, indiferent că este vorba despre un web developer sau un specialist în marketing online, trebuie să testeze sau să vină cu variante mai multe pentru a se asigura că antreprenorul este mulțumit și că potențialii clienți cu adevărat apreciază strategia de marketing online sau produsul online pe care îl pregătesc, da? Fie că e vorba despre un app sau un site. Vorbeam cu tine mai devreme de, apropo de salonul de coafură sau magazinașul sau patiseria care își poate vinde în cartier cu ajutorul online-ului mai bine produsele. Pentru patronul de patiserie sau de salonul de coafură, ce mi-ai spus tu mie mi se pare foarte mult. Sunt niște scurtături, pentru că el practic ce face? Intră pe, să zicem, Facebook și își sponsorizează pentru zonă serviciile sau cum? Fiecare afacere are nevoie de un site, deci de o prezență online. Da. Pentru că o pagină de Facebook sau o pagină de LinkedIn poate oricând să fie ștearsă. Sau chiar și de Instagram, că sunt milioane de cazuri și este foarte greu să investești într-o prezență pe care să o pierzi peste noapte. Pentru că giganții tech nu interesează de tine, mai ales dacă nu investești sume importante în publicitate. Tu ai dat cât ai putut. Okay. Tu ai 70-200 de euro pe lună, în care la nivel internațional sunt nimic. Corect. Așadar, există câteva lucruri pe care le poți face gratuit. Ok, ai un site de prezentare sau ai un magazin online, cât mai simplu, în care îți prezinți cât se poate de bine produsele și serviciile, cât te pricepi și pe care încerci cumva să-l actualizezi. Pentru că dacă ai, de exemplu, o patiserie, ochii văd, inima cere, clar trebuie să pui niște poze cu produsele tale ca să-ți atragi clienții în locație. De asemenea, dacă ai un coafor, trebuie să pui niște mostre cu ceea ce faci. Da? Neluate de pe internet, exact. Și poți lua de coaforul tău. Exact. Și oarecum trebuie cumva să te ocupi de tot ceea ce înseamnă zona asta de conținut propriu. Cu ce vii tu față de competiția ta? În plus. Da? Nu ne comparăm cu ceilalți, dar fiecare are propriile avantaje și deseori, din păcate, antreprenorii nu văd beneficiile unice sau trec peste faptul că aduc niște beneficii pe care alții nu le aduc. Mai există locația aceea din Google My Business, acum este în Maps, nu mai există aplicația respectivă, dar se poate crea destul de ușor, adică oricine are acces la internet poate să facă o locație în Google My Business și poate să promoveze și poate să posteze acolo, așa cum postează, de exemplu, pe Facebook sau pe Instagram sau pe LinkedIn. Deci lucrurile astea le poate face gratuit. Social media este gratuită.
Da, normal că la un moment dat ți se va limita reach-ul, adică numărul de persoane la care ajung posterile tale, pentru că și toate aceste platforme de social media reprezintă niște business-uri și trăiesc din publicitate. Dar cu puțină atenție, cu puțină așa, inovație, poți cumva să te să ocolești perioadele acelea moarte, te mai oprești, mai continui și poți să-ți promovezi serviciile și altfel. Și contează cel mai mult să fii prezent și să fii actual, da? Să fie tot timpul ceva de actualitate. Pentru că dacă ai, de exemplu, o pagină de Facebook pe care o actualizezi odată la 5 ani, sau dacă ai o locație, nu ai nici măcar o locație de pe Google My Business unde îți poți ruga clienții mulțumiți să-ți dea recenzii și poți și să-i impulsionezi, de exemplu, dându-le un cadou, oferindu-le un discount și așa mai departe, e foarte greu să câștigi încrederea clienților noi. Mai ales că suntem într-o perioadă în care mediul online este foarte aglomerat. Adică este foarte greu. Un studiu Forbes, de exemplu, din anul 2020, a remarcat faptul că un consumator din state de obișnuit vede între 4 și 10.000 de reclame, da, zilnice, și online și offline. În România, cu siguranță, cred că ajungem și noi la 2.000, 4.000 de reclame în funcție de cât timp petrecem în online sau la televizor. Și e greu să ieși în evidență când toată lumea vorbește. Și e greu să faci asta, mai ales la început. Dar până la urmă, determinarea și un plan de care trebuie să te ții va aduce mereu rezultate. Wow! Da. Zim și mie, românii pe ce site-uri stau? Primele, deci top 10 site-uri în România în anul 2021, pentru că există niște rapoarte lunare, dar cele anuale sunt cele mai elocvente, sunt următoarele. Pe primul loc este Google, atât în formatul google.com cât și formatul google.ro. Pe al doilea loc... Deci, practic, își caută informații cu Google. Exact, exact. Îmi trebuie o mașină, caut service. Îmi trebuie un hotel, caut o recenzie sau despre locație. Corect. În continuare, vrem să ne informăm. Ceea ce în restul lumii tot Google este primul? Depinde foarte mult de la țară la țară. În 2021, la final de an, cel mai mare, să spunem, titlu a fost că TikTok a ajuns domeniul numărul 1 mondial, da? Surclasând Google pentru prima dată în istorie. Da? Dar trebuie să ținem cont de faptul că TikTok... Erau 1.800.000.000 de chinezi care își căutau exact. Pe acolo joculețele cu animație. Exact, este o platformă chinezească, iar China reprezintă 20% din populația lumii. Adică nu are niciun... TikTok-ul, de exemplu, în România, nu ajunge nici măcar în top 10. Cumva, cred că este pe locul 19 sau 20. Deci nu ajunge în top 10 nici măcar în România. Dar TikTok-ul a surclasat Instagram-ul mai nou. Și în România? Da, și în România. Datorită vârstei clienților care sunt mai activi? Da, și datorită faptului că TikTok-ul oferă oarecum o libertate mai mare și nu este neapărat un album de fotografii, este un album cu clipuri, este mult mai dinamic, are un algoritm care se uită mai mult la ceea ce îți place ție, nu la ceea ce le place prietenilor și cunoscuților tăi. Deci îți face cumva profilul psihologic, da. Și după aceea îți dă pe ce ai căutat. Este exact, clipuri finale și reușește. Care tu ți le-ai stricat acum două zile. Și reușește să-ți ofere ceea ce ai nevoie. Întorcându-ne la top, deci Google, pe locul 2 YouTube, pe locul 3 Yahoo, pentru că românii sunt conservatori și recunosc și eu am suferit foarte tare când au renunțat la Yahoo Messenger. Și pe locul 4 de-abia vine Facebook. Iar în top 10 și-a mai făcut loc o companie, de fapt cel mai mare comerciant online din România, o companie de telefonie mobilă, o platformă de anunțuri, Wikipedia, dar și un site cu conținut pentru adulți. Dacă este pe locul 8-9, putem spune că nu suntem obsedați. Corect. Să privim partea bună. Exact.
Spune-mi, te rog, Wikipedia? Wikipedia. Deci tu vrei să-mi spui că la noi în țara asta, pe care toată lumea o critică, pe primul loc oamenii vor să informeze despre ceea ce au nevoie și undeva în primele 10 locuri vor să se informeze și de dragul informației. Aici este cea mai mare greșeală pe care o fac foarte mulți antreprenori și anume faptul că ei subestimează dorința pe care au românii să se informeze și consumatorul român, care săracul, frigându-se de nenumărate ori, acum citește tot ce se poate. Deci cea mai mare preconcepție pe care am întâlnit-o de-a lungul carierei mele este că oamenii nu citesc. Oamenii citesc dacă au ce să citească și dacă informația este prezentată în mod corect și în mod oarecum care să aibă sens. Pentru că există foarte mult conținut online, dar foarte puțin de calitate. Și foarte puține branduri investesc cu adevărat în a-l explica oarecum consumatorilor lor și clienților lor. Uitați ce poate face produsul sau serviciul meu pentru tine. Iar momentul în care nu explici toate lucrurile pe care le poate face un utilizator al unui produs sau unui serviciu, înseamnă că practic tu îi limitezi lui dreptul de a se folosi și de a exploata la maxim acel produs. De aceea sunt site-uri oarecum considerate de încredere, da? De încredere, cum este Wikipedia, atât de populare. De aceea în România în continuare există monopol, dacă te uiți la nivelul anumitor industrii, în mediul online, există câțiva jucători mari și foarte puțin temerari sau foarte puțin care vin să le zdruncine poziția. Pentru că foarte puțin dintre antreprenori au curaj și nici nu vor neapărat să asculte sau să investească pe termen lung, pentru că subestimează ceea ce pot face pe termen lung și supraestimează pe ceea ce pot face pe termen scurt. Și există peste tot în lume această meteahnă. Foarte mulți merg după ceea ce strălucește. Ok, dacă TikTok-ul acum este în trend, în schimb, tu ai o firmă de cămăși standard, nu cămăși face cam pe YouTube, pe TikTok. Da, pe TikTok sau nu știu, dacă ai o firmă de beton armat, cu siguranță publicul tău nu este acolo. Sau dacă ai, de exemplu, un produs foarte, foarte greu, dacă ai, de exemplu, și chiar dacă ai un produs de fashion sau din zona asta de beauty, unde teoretic ar funcționa foarte bine mergând, promovând-o doar prin influencer, nu este suficient. Iar zona asta de social media ține doar de brand awareness, se numește, adică de recunoaștere și de familiarizarea brandului, dar nu are în spate intenția aceea pe care a identificat-o tu la început și de aceea Google și YouTube, pe care YouTube practic este un motor de căutare video, sunt în primele două poziții. Pentru că sunt foarte puține site-uri de încredere, sunt foarte puține site-uri care explică onest care sunt și limitările produselor, pentru că și dacă un produs poate să facă până la un punct, dar mai departe nu poate să performeze, în schimb, dacă oarecum comunici acest lucru în mod pozitiv, nu este nicio problemă. De exemplu, 85% dintre consumatori aleg anumite companii și aleg serviciile și produsele unor companii, chiar dacă există și recenzii negative. Adică utilizatorii au capacitatea de a disemina informația mult mai bine decât ne imaginăm. Deci, practic, putem spune că din cauza că percepția generală este că românul nu mai citește, ceea ce e total fals, pentru că în cele 3-5 ore de stat pe internet, dacă nu urmărești numai videoclipuri, totuși mai citești câte ceva. Nu cred că stai numai pe reclame. Concepția asta generală ne ajută să fim pe antreprenori, nu pe mine care nu sunt antreprenori, ne ajută să fim cumva superficiali. Uite, apropo de carte, știi că eu citesc foarte mult, am și un proiect. Eu când aud povestea că în România nu se citește, spun, dacă mă sui în tren odată și din 6 oameni citesc 4. Eu citesc în jur de 70 de cărți pe an, poate 65, 75, depinde de ce formă am, și cumpăr vreo 12. Pentru că restul le primesc sau le împrumut. Și atunci statistica spune că Vicentiu și ca mine sunt foarte mulți și de fapt nu cumpără carte, nu se vinde carte nouă. Dar asta nu înseamnă că de fapt piața aia care ne-o dă cineva că e mică de 20 de milioane, de fapt nu este mai mare în realitate, în conținut.
Și la fel se întâmplă probabil și la partea de marketing online? Da, aici iarăși este o mare eroare și dacă ne uităm iarăși în topul primelor cel mai mari comercianți, vedem că sunt și multe librării care au crescut foarte bine sau care au reușit să crească datorită cărților și apetenței publicului pentru citit. Am cel mai mare comerciant la nivel mondial, cu asta a început, da, și a creat unul dintre miliardarii lumii. Deci, oamenii citesc, dar nu citesc orice. În ceea ce privește marketingul digital, da, există o creștere în sensul că piața în 2021 este ajuns la aproximativ 120 de milioane de euro, iar în 2022 este estimată undeva la 130-140 de milioane de euro. Mai ales că, oricum, această creștere se produce și datorită faptului că marketingul online a avut cele mai mari bugete, deci bugete în creștere de la un an la altul. Și chiar și în condițiile noastre de criză, de război, de inflație, în continuare este mult mai ieftin să te promovezi în online decât să faci acest lucru prin canalele tradiționale. În sensul că televizorul, radioul, bannerele stradale și printul, tot ceea ce înseamnă zona asta de print, este mult mai scumpă și inaccesibilă pentru foarte mulți antreprenori. Așa, pe online poți eventual să, chiar și cu un buget de 300-400 de lei, poți să faci o campanie în social media sau poți să faci o campanie în Google Ads, de exemplu, da? Să faci niște anunțuri plătite și să vezi ceva sau măcar să testezi niște mesaje. Este mult mai atrăgător. Ai o spălătorie auto-self și în orășelul tău Ciolpani sau Făurei îți selectezi zona exact. Și practic cu 300 de lei ai trimis la 3-400 de oameni care folosesc Facebook informația că ți-ai deschis-o. Exact, este mult mai ușor. Altfel, dacă ai merge pe varianta clasică, este posibil să nu-ți permiți și ceartă-te cu primarul că n-ai voie să pui bannerul pe stâlp, cumpără bannerul, ia-ți și omul care ți-l urce și de fapt cei 400 de lei pot fi niște mii, nu? Da, este mult mai scumpă în continuare. În România, însă, marketingul tradițional nu a murit. Românii se uită în continuare foarte mult la televizor. Și nu trebuie nici acesta ignorat de către brandurile care vor să crească. Dar la început este suficient un buget mic, inteligent investit în mediul online. Cum vezi dezvoltarea online în următorii 3, 4, 5, 7 ani ca și în România? Marketingul, cifra de afaceri, multitudinea de specialiști care îți vor face înseamnă concurență mai departe. E loc de creștere? Este foarte mult loc de creștere. În România am identificat oarecum niște tendințe nocive în ceea ce privește modul în care privesc antreprenorii relația cu oamenii din marketing. Sunt o parte dintre antreprenori care eu îi numesc om oamenii orchestră. Adică ei se ocupă și de marketing, și de vânzări, și de aprovizionare, și de tot. Și ei fac tot pentru că știu mai bine ca oricine despre ce este vorba în afacerea lor. Asta poate fi valabilă la un business mititel. Corect, pentru că dacă acea persoană are o problemă de sănătate, business se duce la fel de rapid în jos. De asemenea, mai sunt anumiți antreprenori care își angajează agenții sau specialiști, dar doar cu condiția să le spună ei ce să facă, bineînțeles, fără să asculte de sfaturile mai mult sau mai puțin pertinente ale celor pe care îi plătește. Deci lucrurile astea două, din punctul meu de vedere, cred că se vor diminua foarte mult, pentru că piața fiind nouă și fiind o creștere destul de rapidă, încă nu a ajuns nici măcar la nivel de, să spunem, de tinerețe, dar e oarecum încă la nivel de adolescență, deci nu vorbim despre maturitate. Și cu siguranță, atât antreprenorii cât și cei din marketingul digital vor reuși să-și consolideze și să vină cu o propunere mult mai bună. Se poate vorbi la nivel mondial de o piață matură a marketingului online?
Sau toată lumea, da, suntem tineri, eventual unii mai mari cu 3-4 ani? Dacă ne uităm, de exemplu, în alte, de exemplu, în state, de unde se dă, se setează ora în ceea ce privește marketing, ei sunt mult mai avansați, dar există niște diferențe foarte mari. În sensul că în Statele Unite sunt tot ceea ce se întâmplă în online este monitorizat. Adică agențiile de marketing au acces la peste 200 de milioane de dispozitive mobile. Și știu exact, de exemplu, dacă Vincențiu din Ohio, la ce emisiuni se uită, care este comportamentul de consum și așa mai departe. Acest lucru nu se întâmplă în Europa. Deci, pentru se întâmplă că Europa este încă mai tânără sau pentru că încă n-a dezvoltat filozofia necesară? Nu se întâmplă pentru că există acel GDPR care oarecum limitează accesul companiilor mari la informațiile utilizatorilor și știm foarte mult că și Facebook a suferit din cauza asta. A existat un update de iOS care oarecum își întreba utilizatorii dacă vor sau nu să împărtășească anumite informații cu gigantul tech și mulți au ales să nu îl împărtășească. Dar uitându-ne la, oarecum, la piața americană și piața românească, este ca și când ne-am comparat noi cu, nu știu, cu cineva din familia regală. Deci, clar, trebuie cumva să privim piața din propria perspectivă, din propriul mediu, cultură, cât și limitările impuse de către lege. Normal că în state se întâmplă oarecum zona asta de marketing online este explozivă, este mai vizibilă, pentru că ei au și toate informațiile necesare astfel încât să creeze niște campanii care funcționează. De exemplu, în campania de prezidențială a lui Donald Trump au ieșit la viveală niște date că cei din spatele lui, din agențiile de marketing politic, au testat de 176 de ori o reclamă înainte să o promoveze. Anca, timpul nostru a expirat. Da. Îți mulțumesc frumos. Stimați telespectatori, marketing online este ceva de viitor și necesar. La revedere și pe următoarea întâlnire.